Avem un breaking news, dar unul adevărat. Într-o ședință informală între liderul PSD Ciolacu și șeful guvernului Ciucă, s-a decis diminuarea prețului carburanților. Despre ce este vorba și cu detalii vine reporterul B1 TV, Gabriela Mihai. Gabi, spune-ne ce ai aflat, că probabil o informație venită pe surse în momentul acesta. Te rog. Găsit, este o informație venită în cadrul unei ședințe, unei întâlniri informale la care au participat premierul Nicolae Ciucă și președintele Camerei Deputaților Marcel Ciolacu. Mai exact, conform acestei informații, urmează o compensare a prețului la pompă. Este o compensare parțială și este posibil să se aplice pe cel puțin 3 luni această compensare a prețului la pompă, până în luna septembrie, așadar, până la finalul lunii septembrie, pentru că s-ar aplica începând cu data de 1 iulie. Așadar, în lunile iulie, august, septembrie am putea vedea o compensare parțială a prețului carburantului la pompă. Deocamdată, în continuare, se fac simulări pentru a vedea cu exactitate cât ar fi această compensare și în cel mai scurt timp se va lua și o decizie, pentru că aceste decizii se vor lua în baza unor formule de calcul. Important de precizat este că această compensare se va face în două părți, putem spune așa. O parte din bani ar veni de la bugetul de stat și o altă parte ar putea fi suportată de companii. Vom vedea însă care este până la urmă această compensare, în cât va consta ea și cum va arăta această scădere a prețului carburanților la pompă. Pentru că vedem, în ultima perioadă au crescut aceste tarife și în cele din urmă s-a luat o decizie, însă în mare, pentru că în continuare se lucrează la mai multe formule, așa cum... Gabi, iartă-mă, dar e vorba, tu spui așa, de o compensare și termenul este compensare sau e vorba de o plafonare sau, mă rog, încerc să-mi dau seama care este diferența dintre plafonare și compensare în acest context. În cazul în care am vorbit despre o plafonare, atunci tot costul ar fi suportat din bugetul de stat, banii din bugetul de stat. Vorbim însă despre o compensare și acest lucru presupune, au fost date până la urmă asigurări în această întâlnire informală, că vom avea un preț al carburanților mai mic. Iar în perioada celor 3 luni, acest preț mai mic nu este neapărat obligatoriu să fie unul fix. Adică, în contextul în care vom vedea în continuare o scădere a prețului barilului de petrol, este posibil să fie chiar scădere în continuare a prețului carburantului la pompă pe parcursul celor 3 luni, însă sunt asigurări că nu va fi vorba despre o majorare în cele 3 luni, iulie, august și septembrie. Vedem însă și ce măsuri ar putea fi luate ulterior de guvern, pentru că, așa cum spuneam, această compensare este anunțată pe o perioadă determinată de timp. Mulțumesc foarte mult, Gabriela Mihai, reporter B1 TV, cu o știre bună, de ce nu, însă, sperăm că analizele la nivel guvernamental nu vor dura ca de obicei încă vreo câteva săptămâni bune. În platoul emisiunii, sub semnul întrebării, în partea a doua a emisiunii, domnul Alin Burcea, proprietarul unei agenții de turism. Bun venit, domnule Burcea. Sănătos, voinic, totul în regulă? Cam voinic, sănătos, deci cam prea voinic. E în regulă. Problem. Traian Bădulescu, consultant în turism. Salut, Traian, bun salut, venit. Bună seara, Robert. De asemenea, Răzvan Pascu, consultant în marketing turistic. E prin Skype, în legătură telefonică și video cu noi. Sper că ne vedem de undeva de la Brăila, înțelegem, de la Lacul Săra. Salut, Răzvan, salut. Vreau să încep împreună cu domnul Alin Burcea să deschidem dialogul nostru despre turism. Le-am propus astăzi să vorbim despre concedii. E perioada, e, da, toată lumea se uită. Parcă sunt mai scumpe decât în alți ani, nu? Sunt mai scumpe în toată lumea. Ce mai interesant că vorbim de concedii acum, la 1 iunie, așa e și în politică. Politicienii își aduc aminte că există turismul cu 6 luni înainte campanie, facem o leacă de vulvă și după aia uităm. Sunt mai scumpe peste tot, nu numai în România, în toată lumea, în Turcia, că se duce foarte multă lume în Turcia, în Grecia, în general au la bază creșterile care sunt peste tot. Am văzut acum o știre
Inflație în Anglia 2%, așa ceva nu s-a întâmplat în ultimii, 70 de ani. Deci sunt lucruri care se întâmplă. Să vadă și ei cum e. Să vadă și ei cum e, domnule. Exact, din cauza lor nu ceva așa de rău. Din cauza aeroportului Heathrow avem acele bagaje care Zac a aruncat. Au crescut deci peste tot, inclusiv în România. Asta este situația. E foarte interesant că multă lume acuză creșterea prețului la servicii turistice, dar nu vede că i-a crescut uleiul la raft. Peste tot a crescut, deci orice creștere. Dar e un număr mai scăzut de turiști, chiar dacă prețurile sunt mai mari în momentul de față? Unde? În general? În general. Sau mă rog, mai hai să vorbim despre români. Da, românii pleacă mai puțin în vacanță din ce se simte până atunci? Păi, de la 1 februarie am avut o perioadă până în 24 în care am fost fericiți că se renunțase la restricții. Toată lumea se închina la... că avem o mică, așa, o mică icoană, se numește Rafila, care ne-a dat veștile cele bune, că am renunțat la așa. Pe 24 am înlocuit icoana Rafila cu icoana Zelenski, din păcate. Am avut o lună martie și Răzvan poate să confirme, o lună în care au căzut toate rezervările, când e... Și eu am luat 6 litri de ulei, că m-a obligat soția să mă duc să iau 6 litri de ulei. Normal. Cu toții. Să ai și pentru concediu. Să ai și... Da, să ai, Doamne ferește, caz, Doamne. După care au reînceput undeva în 15 aprilie, vânzările au început să crească, deci lumea dorește foarte mult să meargă în concediu. Ceea ce se întâmplă acum pe toate aeroporturile astea și toate problemele care sunt în aeroportul, companiile care întârzie și așa mai departe, sunt date și de faptul că toți ne gândeam că o să fie creștere la vacanță, dar noi așteptam la acest boom. Pe undeva trebuia să ne închipuim, pentru că în 2 ani de zile în care cel mai bun prieten, cel puțin al meu, a fost frigiderul, din sufragerie în bucătărie, din bucătărie în dormitor, e clar că toată lumea vrea să evadeze și toată lumea vrea să meargă cu Răzvan Pascu. Deci noi n-am fost așa ceva, care cum, ce unde cu Răzvan Pascu. Deci se merge peste tot. Ce că e bun, nu știu, n-am mers nicăieri cu el, dar ce că e bun. Nu știu, am auzit, nu-l cunosc, l-am văzut în propoză, dar era blond. Deci toată lumea vrea să plece oriunde, cu orice preț, cu orice chip, pentru că e normal să fie așa. Și chiar și pe litoralul românesc vin mai puțini în acest an. Tocmai asta e chestiunea despre care vreau să povestim, neapărat, da, chestiunea cu litoralul. Dar vreau să mă duc puțin către Răzvan, pentru că vreau să aud și punctul lui de vedere. Pleacă lumea masiv în momentul de față în concediu sau... Da, pentru că e război, pentru că, mă rog, că finanțe, creșteri de prețuri, trebuie să recunoaștem că o vacanță, mi-am luat și o vacanță acum spre Grecia, mai scumpă decât anul trecut, categoric mai scumpă decât anul trecut. Da. Vacanțele sunt mai scumpe decât anul trecut și, cum se discuta mai înainte, prețurile au crescut în toate punctele de vedere, așa că la biletele de avion am văzut creșteri de prețuri de 15-20% și, sincer, mă aștept să crească în continuare. Uh-huh. La serviciile la sol nu au crescut chiar la fel de mult, dar tot sunt 10-15%, mai ales pe destinațiile intercontinentale și destinații în care vorbim de paritate la dolar. Pentru că, vedeți, noi asta ce se întâmplă este că inclusiv dolarul s-a apreciat foarte mult și atunci, dacă vorbim de destinațiile intercontinentale pe care eu le cunosc foarte bine, acolo, pentru că paritatea se calculează în funcție de dolar, dolarul e aproape cât un euro și atunci prețurile au crescut foarte mult. Pe de altă parte, am și o veste oarecum bună. Mă uitam pe un comunicat trimis astăzi de BNR și anunță că 1,9 miliarde de euro au cheltuit românii pe vacanțele în străinătate în primele 4 luni ale anului. Asta înseamnă mult? Înseamnă mult? Înseamnă aproape cât 2019. Înseamnă cât primele luni din 2019, ceea ce este mult. Păi, mi se pare foarte tare atunci, da, e foarte mult. Da. Și de asemenea am mai văzut o statistică, o medie mobilă calculată pe ultimile 2 săptămâni la biletele la numărul de pasageri, de fapt, de pe cursele IATA, deci toată alianța globală a companiilor aeriene, și media mobilă este mai mare decât în 2019. Repet, vorbim doar de ultimile 2 săptămâni, dar media, trendul, practic, este unul foarte bun. Și asta i-a luat pe nepregătite, din păcate, inclusiv pe cei mai pregătiți dintre noi, adică aveați un exemplu, vorbeați despre Heathrow, dar și în Amsterdam se întâmplă la fel, în Paris, la fel, e nebunie peste tot și sunt foarte multe companii aeriene care... Asta nu înțeleg, vreau să vorbim despre ea puțin, vă rog frumos, nu înțeleg. Ești compania aviatică, dar știi că vine vara, știi că ai vândut bilete. Din momentul în care ai vândut bilete, știi că va fi nebunie. Până la companie, toată lumea pleacă dintr-un aeroport. Așa. Prima problemă, Răzvadă din cap, de ce de acord cu mine? Da. Prima problemă e la aeroport. Mm. În cei 2 ani, 2020-2021, neavând trafic sau reducându-se la 20%, au fost nevoiți să se au dat oameni afară. Da. Ori în momentul de față, celebra imagine de acum 3 zile de la Heathrow, cu zeci de mii de bagaje aruncate,
sunt datorită faptului că nu mai există oameni la sol să facă, să facă toate manevrele de încărcare, descărcare de bagaje. Că toate aeroporturile și-au dat seama că va fi o creștere, dar n-au anticipat că va fi o asemenea creștere. Și ca să, cum să spun, angajezi un om până îl găsești durează, până îl trăinuiești și până îl pregătești cru și așa mai departe, iarăși. Și atunci s-a depășit. Sunt aeroporturile Amsterdam, cum spunea și el, care au spus, domne, dau un exemplu cifric oarecare, da, nu mai putem să facem 500 de zboruri pe zi, facem doar 300. Atâta putem. Atunci, da, da, toate companiile care și-au programat să facă oamenii, să se dezvolte, să facă mai mult, să recupereze, se văd limitați. Aici apare o altă problemă. Modul în care comunică, nu știu, unii sunt mai bine organizați, alții sunt mai prost organizați. Și ei comunică pasagerilor sau nu? Pentru că mi se pare aproape rușinos ca în 2022 să te ajungă pasagerul în aeroport și să-i spună sorry, John, trebuie să te întorci acasă. Păi nu, dar stai și în perioada de concedii, adică asta chiar este o bătaie de joc. Să nu uite vine ala cu trei copii vară. După el, vine dacă vara. Dacă luna mai, de concedii. Exemplu, poate aeroporturile încă făceau față, să zic capacitatea era cam 50% de cât e acum, da, acum sunt dați peste cap, adică nu se așteptau să fie așa. Dar toate au aceeași, toate aeroporturile au aceeași problemă. Nu înțeleg, inclusiv... asta un pricep, dar în momentul în care ai vândut bilet. Ai vândut bilet? Da. Deci tu ai ăla și-a cumpărat. Păi, da. Nu, stai, păi, stai, o secundă. Cum? Nu să vi... păi, nu. Deci... Noi nu vindem toate biletele de la 9 la 5 în aceeași zi, nu. Ele se vând în timp. Corect, tocmai dar de asta. Dar companiile aeriene au început să vândă cursa din 28 iunie pe 1 ianuarie. Deci știau. Și, nu știau. Și aeroporturile au confirmat. Da, oameni buni, putem să zburăm. Da. Da? Și și-au programat niște zboruri. Această, cum să zic, această creștere a viitoare e neașteptată. Pentru toată lumea neașteptată. Deci nu s-au așteptat că nu o să aibă oameni. Au zis că rezolvă, au zis că angajează, n-au găsit oameni, i-au trăinuit. Dar vânzările n-au început de acum o săptămână, au început de 3, 4, 5 luni. Companiile în speță au fost destul de corecte. Problema majoră este, sigur că sunt și situații de companii aeriene, nu vreau că mi s-a spus să nu dau nume, că nu-i frumos, care nu mai au personal. Au fost greve. În România o companie aeriană din cele. Poftim? Cine? Nu am voie să spun, că așa mi s-a spus. Am voie să spun? Da. Compania Tarom. Da? Compania Tarom ne-a anunțat luni, era un zbor așa, și a spus, nu mai avem echipaj. Au făcut grevă și nu au mai avut echipaj. Echipaj cru. Nu știu dacă numai piloți sau și steward și așa mai departe. Se întâmplă, se fac greve, mă rog, astea sunt situații care se întâmplă. Mai sunt alte companii care își exagerează puterile și pun 100.000 de zboruri în dorința de a crește după 2 ani de pierdere, să-și recupereze așa și nu se fac. Nu se fac și atunci sunt obligați să anuleze. Nu e problema neapărat de anulare. Problema e de comunicare către oameni. Păi asta da, mi se pare anumite situații, bătaie de joc. Dom'le, nu mai pleci. Asta, nicio problemă. Păi, depinde cum se organizează. Da, nu mai am avion către Turcia, către Grecia. Bun, mă reorientez. Dar foarte mulți, cred și aici, cred că deja suntem la categoria bătaie de joc, nu sunt organizați să-i anunțe pe oameni și aici... Noi, în general, agențiile, tur operatorii ăștia, 10 cât suntem, eu cred că noi suntem mai buni sau pentru oameni astăzi, în momentul de față, decât dacă pasagerul a luat de la compania aeriană. Pentru că noi suntem în mijloc. Noi trăim din turiștii respectivi. Noi trebuie să-i servim. Eu am 3 oameni în aeroport. Am 3 oameni în aeroport acum care se rotesc. Tocmai ca să stea cu oamenii, să-i ajute, poate întârzie, poate bagajul, da? Și dacă se întâmplă vreo defazare de program și la noi se mai întâmplă oarecum, îi sun pe oameni și la 2 noaptea ca să le spun, dom'le, mâine vedeți că nu mai plecați la ora respectivă. Deci noi suntem o entitate care facem totul în favoarea turistului. Dacă tu ești numai dependent de companie, poți să-i ajungi în aeroport și spune, sorry John, nu mai spune mai. Da, și mirajul ăsta, apropo, Răzvan Pascu, da, sunt o grămadă de oameni care au pierdut mai ales biletele luate la prețuri foarte mici, atenție, că asta a fost povestea, da? Deci companii aeriene care au zis, zburați cu 20 de euro de aici la, în Spania, să zicem, și oamenii au luat, în februarie au luat bilete, nu știu, au zis, bă, 20 de euro, e un preț nemaipomenit, ne-au descurcat noi cu restul, chiar la fața locului. Și deodată au fost anunțați că, știți, nu mai e valabil zborul ăla cu 20 de biletul cu 20 de euro. E, asta este bătaia de joc de care pomeneam mai devreme, da? Pentru că sunt convins că n-au anulat zborurile în care s-au plătit biletele de sute de... Nu e, 20 februarie de... nu era război. Da. De acolo. 20 februarie nu era război. Hai că războiul la Limburcea este în partea asta, spre est. Lumea zboară o parte. Nu. Ați discutat mai devreme despre prețul la benzină, da, și am stabilit că se limitează de către guvern la maxim 12 lei.
Nu dai informații false, cum da, ce ne au după aceea. A fost o glumă, evident că a fost glumă, o glumă. Glumă, deci, glumă, glumă. Da. Până 20 februarie a început să nebunia. Mm. Da? Deci okay. Economia globală astăzi este conectată, lovești, dai un pumn în Beijing și se aude în Los Angeles. Nu vedem cu toții că datorită ceea ce se întâmplă în Ucraina au crescut prețurile? Nu. Prețurile la energie, prețurile la benzină au crescut înainte de izbucnirea războiului în Ucraina. Nebunia este după 24. Că încearcă ăștia să ne spună în momentul de față că totul ni se trage de la războiul din Ucraina, cred că e o mare gogoliță. Asta s-a accentuat. Eu da? Nu, asta nu e o chestie, da? Deci, noi vorbim ca ziariși despre nenorocirea de pe piața de energie din septembrie anul trecut, când lumea nici nu știa că există Zelenski în Ucraina. Habar n-aveau. Eu nu era o chestiune de genul. Eu știam că citisem. Am înțeles, citisem bun, dar știam că există un președinte pe nume Zelenski, dar nu că vezi, Doamne, că e vreun erou planetar, da? Deci n-aveam povestea asta. Noi spuneam, băi, vin facturile, nenorocire, ecutare, nu știu ce. Ăștia ne spuneau, ba chiar de la guvern, spuneam, nu e de une, piața e liberalizată, e regulă. Creșterea foarte mare a venit după... Iar la benzină... specula... A, așa altceva. În emisiune, păi altceva. Și eu gândesc la fel. Cine a zis, domnul Piperea? Piperea. Da. A zis un lucru deștept. E deștept. Niște speculanți. Și a zis așa, domne, acum 8 ani barilul era 140 de și dolari barilul și benzina era 5 lei, da, era așa, 5 lei. Exact. Acum barilul Răzvan este 128, 130 și benzina e 9 lei. Ia haide să ne uităm raportul de bilanț al Petrom și alte societăți, nu numai din România, ci veți vedea niște profituri îngrozitoare. Da. Toată lumea speculează. Răzvan Pascu, spune-mi dincolo de ceea ce, dacă vrei să mai ai ceva de completat cu mare drag, dar vreau să înțeleg dacă din punctul tău de vedere românii se orientează în acest moment în mai mare măsură spre turism intern, considerându-l poate mai ieftin, deși unii spun că în România e foarte scump să-ți faci vacanțele, sau se orientează spre zonele externe, iar apoi mă iau de Traian Bădulescu, care în loc să-și facă să fie patriot, să stea la litoralul românesc, s-a gândit să plece la vecinii bulgari. Am fost și pe litoralul românesc, mai recent. Da, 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 să lasă, că avem noi. Da, te rog, Răzvan. Bun, în primul rând știu că discuția are, adică subiectul este unul negativ, dar aș vrea cumva să dau o conotație totuși pozitivă și aș vrea să le amintesc oamenilor că în cazul în care au un zbor anulat sau un zbor care întârzie mai mult de 3 ore, ei sunt eligibili să primească o compensație de la compania aeriană, dincolo de faptul că acea companie aeriană trebuie să le asigure un alt bilet de avion și uneori chiar să le dea cazare și masă. Deci ei pot să primească compensații între 250 și 600 de euro și trebuie să se intereseze despre care sunt pașii ca să primească... Paranteză, tu ai încercat vreodată să primești astfel de compensație de la o companie aeriană? Da, eu chiar sunt acționar într-o firmă care se ocupă cu astfel. A, asta e altceva. Bun, am înțeles. Dar vreau să spun că dacă încerci pe persoană fizică, să zicem așa, să obții aceste compensații, îți vine să dai cu computerul de pământ și cu compania de două ori de pământ. Da? Deci e nenorocire curată. Este complicat, complicat pentru că de multe ori nu răspund sau îți dau practică de lege care, în fine, nu ți se aplică ție, dar realitatea este că știu personal sute de oameni care în fiecare lună și primesc banii pe astfel de compensații. Asta o dată ca o paranteză. Și legat de întrebarea ta, dacă unde aleg românii să călătorească, eu spun așa, răspunsul este oriunde. Deci românii vor să călătorească oriunde. Eu îți dau, uite, un exemplu personal. Ieri am lansat o excursie în Australia și în 3 ore s-au vândut toate locurile. Deci nici n-am apucat să o promovez. Deci și excursia este în februarie anul viitor. Deci asta vreau să spun cât de mult își doresc oamenii să călătorească oriunde. Toate excursiile mele de anul acesta sunt vândute. Eu nu am ce să promovez anul acesta, pentru că totul este vândut. Și inclusiv în România sunt absolut convins că dacă noi ne vom întâlni peste o lună de zile într-o emisiune și vom discuta din nou despre cât se călătorește, veți arăta imagini de pe litoralul românesc cu plajele absolut arhipline, cu plajele din Grecia care vor fi și ele pline, cu plajele din Turcia care vor fi și ele pline, domnul Burcea știe cât de mult a vândut pe Antalya și vinde în continuare. Și am aici lângă mine un investitor în turismul românesc care se numește Vasile Dogărăscu. Eu sunt la Brăila acum, sunt la Lacul Sărat, o stațiune în care eu mi-am petrecut copilăria, pentru că eu sunt brăilean. Și perfect, omul acesta a investit 20 de milioane de euro într-o stațiune care nu mai era pusă pe harta turismului românesc și vrea omul acesta să o reintroducă. Da? Un hotel cu 185 de camere, 6 restaurante, 1000 de locuri pentru evenimente. Se investește încă în turism. Felicitări, bun. Traian Bădulescu. Deci tu ai astfel de oameni care vor investesc în continuare în turism și sunt convins că și vor avea și clienți suficienți, pentru că investițiile astea nu le faci doar pentru tine, le faci ca să ai clienți.
Iar eu personal cunosc foarte mulți investitori care au avut hotelurile pline inclusiv în perioada aceasta ciudată, pentru că a fost o perioadă ciudată și va fi în continuare. Nu la Brăila, s-a dat drumul la podul ăla cu luminat acum frumos, la nu aveți podul la, acolo. Ăla se face unde se face domnul Dobierescu? Da, deci între Brăila și Galați. Aia, asta zic, tocmai de asta. Deci aveți podul acolo, lumea vine la Brăila să mai uite un pic la pod, mai face o baie cu nămol în lacul Sărat, mai tratez un pic șalele. Uite, vezi, uite, Robert, apropo de baie cu nămol în lacul Sărat. Eu am avut în luna mai 4 grupuri de turiști la Marea Moartă, așa? 160 de oameni, 4 grupuri unul după altul, 160 de turiști care au plătit 3.000 de euro care să călătorească cu mine într-un hotel super tare de la Marea Moartă și să-și facă aceleași tratamente pe care le poate face la 2 ore și 10 minute de București. Da, mă, dar să întorc acasă, pun pe Instagram fotografii și spun, am fost la Marea Moartă, în hotelul de la Marea Moartă și ce. Așa vin și spun, am fost din lacul Sărat. Și zice, o să zic că doamne, am fost la Brăila. Hai, mă, nu puteai să mergi și tu la Marea Moartă. Trebuie să admitem că turismul la un moment dat, oricât are și o doză de fandoseală, de etalare a unui status social. Adică, e adevărat însă că de câțiva ani observ cu bucurie faptul că românii descoperă sau redescoperă și niște locuri fabuloase existente în România. E adevărat, așa cum spuneai și tu mai devreme, Răzvan, că se fac investiții în turismul românesc. E adevărat însă că prețurile ar putea fi și ceva mai mici, dar poate discutăm un pic și despre voucherele astea de vacanță, care sunt importante, da? Și care se pare că au și stimulat de altfel în ultimii ani industria asta a turismului românesc. Trean, ai pus poze pe Facebook și chiar mă gândeam, ce cauți tu consultant în turism la bulgari? Păi am fost și la români, am fost după aceea și la Mamaia. Dar povestește-mi despre bulgari. Am fost și la Eforie. E mai ieftin la bulgari în continuare decât pe litoralul românesc? Din anumite puncte de vedere mai ieftin. De exemplu, dacă ne gândim la serviciile all-inclusiv în medie, da. Aha. Hotelurile all-inclusiv sunt ceva mai ieftine, dar noi avem 42, chiar am văzut un studiu. Oricum, peste 40 au vreo 700 aproape. Avem noi 42 de hoteluri ori inclusiv pe litoral? Avem pe litoralul românesc? Da, dacă aveam vreo 20, wow. Acum când 10 le avem? Ani. Da. Păi de la an au apărut și hoteluri noi, investiții noi, sau au fost hoteluri modernizate. Dar nu ne putem gândi la un all inclusiv comparativ cu Turcia, uite că tot vorbim despre Turcia. E un alt tip de all inclusiv, așa mai bine. Doar că legat de prețuri, noi pe litoralul și pe litoralul nostru avem prețuri pentru toate buzunarele. De exemplu, acum în luna iunie și Mamaia Nord, ce buzunare ai tu, dar eu vreau să spun și că Mamaia Nord, Năvodar, poți să găsești cazare la hotel 4 stele cu 150 de lei, 180 pe noapte camera. Eu zic că nu e deloc rău. Când acum? Acum în iunie. În iunie. Mersi. Da, dar în august? În august oricum peste tot. Nici la cort nu mai găsești loc la un moment dat, mai ales în weekend. Deci dacă vrei să spui cort undeva pe litoralul românesc, la bulgari sub 700-800 de euro. Deci anul trecut am văzut scene, cum să spun, nu am crezut că ele vor fi posibile. În parcări de hoteluri am văzut puse corturi la un moment dat, oameni care dormeau în mașină, oameni care dormeau în rulote improvizate. Da. Și Bulgaria mai are un avantaj, prețurile sunt mai mici, nivelul lor este sub al nostru totuși economic. Au prețurile chiar și pe terase la restaurante cu vreo 25-30% mai mici, chiar mai mult la anumite produse. Și de aceea cum au reușit, aceste, domnule, ce se întâmplă? Bine, e o politică întreagă, dar revenind la noi, într-adevăr, în acest an litoralul merge mai greu. De ce? Păi din mai multe puse cap la cap. În primul și în primul rând, după 2 ani de zile în care românii au stat în apartament, cum ziceam, vor să călătorească. Asta e clar. Toată lumea dorește să plece, au dispărut restricțiile. 2. S-a scumpit, probabil, să zic, litoralul cu 20%. Turcia cu 30%, cred, față de anul. Adică s-a scumpit totul. Dar românul spune așa, domne, s-a scumpit litoralul cu 20%. Păi dacă tot îți dau un ban, mai bine plec. Cam asta este filozofia. Și, cum să zic, chiar dacă se supără oamenii pe mine, am fost la mare săptămâna trecută, încă, adică colegii hotelieri, încă în iunie se mai făceau lucrări. Ori trebuie să înțelegem că de la 1 iunie nu mai trebuie să apară nimeni, niciun muncitor, nicio lucrare. În plus, n-am fost deloc încântat, deci la câte hoteluri s-au refăcut în Neptun, nu e o investiție de 20 de milioane, deși chiar o să-mi trăiască să-mi explice domnul pe ce a băgat 20 de milioane. Adică mi se pare un hotel foarte mare. Am un prieten care a băgat într-o grădiniță în București 2 milioane bine, de dolari. Acum, dacă o polești cu aur... Într-un hotel la ombre, nu. Deci vreau să vă spun că la Neptun, hotelul Terra, Apollo, Careman, așa, hoteluri vechi căzute, da, acolo e frăția Macedonilor, că a fost o distracție colosală joi și vineri pe tema asta. Toți sunt aromâni, că sunt mai negustori decât noi din Valea Mare. Da.
Deci toate hotelele s-au investit. Celebrul Mohamed Murat a făcut Fenicia, Fenicia Blue, mă rog, era panoramic, amfiteatru Belvedere, fratele lui mai jos, Neptun, alte două hoteluri. Eu cred că în ultimii 2-3 ani, jumătate din hotelul Neptun Olimp s-au refăcut. Deci ar trebui să vină lumea, dar încă o dată, omul zice, domnule, decât să dau 2000 de euro să mă duc în România, da? România, unde mă pot duce oricând, unde am fost și când eram mic și mai bine mă duc în Turcia, în altă parte. Și concluzia la care am ajuns cu patronatele de pe litoral cu care ne-am văzut a fost pornită de la ei, în principal ideea, singura modalitate ca ei să o ducă bine începând de acum încolo este să aducem turiști străini. De vorbim, vorbim de 30 de ani de când m-am apucat eu de această meserie. Dacă aducem turiști străini, reușim ca hotelul să fie. Pentru asta ne batem, noi suntem într-un parteneriat. M-ai întrebat de vouchere. Să-ți vină turiști străini de unde? Că rutele alea de pe... Că dacă sunt străini, sunt de străinătate. Da, vorbesc de... Noi aveam niște legături. Care ar fi piețele? Ăsta, cu Suedia... Urmarea discuțiilor pe care le-am făcut Norvegia. Cu colegii noștri și au fost discuții serioase, da. Mi-a plăcut că au fost în sfârșit constructive, nu ne-am mai acuzat unii pe alții. Credem că piețele țintă... Noi avem un consiliu de brand la minister și le-am și băgat acolo. Ei au zis, domnule, hai să ne reîntoarcem la țările din Est, respectiv, ca să mai pe românește, Polonia, da. Ungaria și Cehia în primă instanță. Problema e de pus ceartere. Cine are curaj să pună ceartere? Că dacă ai pus un an ceartere și pierzi, nu există... Noi nu avem Ministerul al Turismului, lucrurile sunt dezorganizate. Cum n-avem? Deci, nu, nu avem. Este Ministerul Economiei. Nu există Ministerul Economie Turismului. Economie și Turism. Nu e, nu. Nu există Ministerul Turismului. Am înțeles. Și problemele au început să fie rezolvate, dar nu sunt. Mm-hmm. Întotdeauna când începe un tur operator să... Mă rog, un polonez, da? Da. Trebuie să-i dea niște bani la început. Mm-hmm. De domnul trebuie să-i dai ca să nu te aresteze. Am vorbit despre vouchere. Acum sunt supărați colegii hotelieri pe noi, pe mine și pe Traian, pentru că n-am fost atenți cum am formulat textul. E vorba de două cuvinte. Într-un comunicat. Într-un comunicat, da. Cu asta ne ocupăm noi doi, printre altele. Dar n-am sesizat. A fost o greșeală, da. Acum, cum să zic, mai greșim, dar trebuie să recunoaștem. Cine nu muncește, nu greșește. Tovarăși. Da, tovarăși. Cine nu muncește, nu greșește. Nu greșește. Da. Nu se, cum să zic, voucher de vacanță nu se dau, nu sunt primite numai de agenții. Oamenii se pot duce și la hoteluri. S-a înțeles din comunicat cum l-am formulat noi. Că numai agențiile ar primi. Nu, toată lumea. Adică te poți duce cu voucherele și la acolo. Până pe data de 30 iunie, însă, Traian, că ăsta a fost scopul comunicatului, expiră voucherele care sunt date anul trecut. Bun. Deci cu această ocazie... Deci dacă mai aveți vouchere de vacanță de anul trecut, uitați-vă mai la aveți... data de... Mai aveți... O săptămână. Mai aveți 20, 21, 22. O săptămână. Mai sunt 8 zile. Da. Să uite fiecare să vadă când expiră, că mai sunt 8 zile după care nu mai sunt valabile. Da, de-aia am dat comunicatul. Vreau să rămânem pe chestiunea cu turiștii străini un pic. Răzvan Pascu. Ție ți se pare că putem aduce în România mai mulți turiști străini din țările pe care le-a menționat ceva mai devreme Alin Burcea? Adică, de ce nu s-ar duce cehul în Grecia, cum se duce și românul în Grecia sau în Turcia? De ce ar veni el la litoralul Mării Negre? Dar nu se exclud una pe alta. Nu știu dacă neapărat pe litoral. În primul rând ar veni, să zicem, nu știu dacă în aceste țări, dar ar veni foarte mulți ca să petreacă. Asta este o particularitate a litoralului românesc. Cluburi. Trece până seara târziu și se pot face, în fine, sunt cluburi deschise. Cluburi, au fete, fete e bine. Da, cluburi au de toate. Deci asta este o particularitate. Asta este și am putea să-l folosim ca un brand turistic, până la urmă, ca un sub-brand turistic. Acum, turiștii străini ar putea veni de oriunde, că noi vorbim despre aducerea turiștilor străini de ani de zile și nu s-a întâmplat nimic, adică sunt turiști care ar călători numai pentru ecoturism, sunt alții care ar călători să vadă Transilvania și așa mai departe, Delta Dunării și multe altele. Dar pe de altă parte, noi trebuie să targetăm aici turiștii care au vizitat poate mare parte din Europa, adică noi nu targetăm pe unul care merge în prima lui vacanță externă, se duce să dea 2000 de euro în România, ci unii care au văzut deja cam toată mare parte din Europa și se aventurează și în minunea asta numită România. Că ce să vezi, ea sună așa poate aiurea la început, dar cei mai mulți după ce se pleacă de aici sunt foarte mulțumiți și foarte încântați ce au întâlnit în România. Asta este drama, Răzvan. Drama este următoarea. Nu prea știe nimeni de România cu ce e, și ce se întâmplă? Vin aici. Le place. În proporție de 99%, când pleacă sunt căzuți în cap. Mm-hmm. Pentru că nu prea știu despre noi. Nu de bine sau rău. Nu știu, pur și simplu. Și văd că mâncarea e gustoasă, ceva de speriat. Că vinul e bun. Toți românii vorbesc mai mult sau mai puțin engleză. Noi, mai ales dacă bem un pahar de vin, suntem foarte primitori. Deci, din experiența mea de incoming, cât am făcut noi la ăștia 30 de ani,
La început când vin sunt ușor ezitanți, poate că nu știu cei care sunt prima dată, da? Însă când pleacă, sunt că zic, domne, dar ce frumos e, dar ce ne-a plăcut, dar ce mâncare bună și cred că Răzvan ne-am dreptate. Că asta și este... cred că pentru foarte mulți străini da, și domnul, prețurile da, sunt da, decente da, totuși. Asta e valabil și la Lacul Sărață, știți? Oamenii au așteptat. Mă, tu vrei să promovezi, am înțeles, destinația de acolo, dar suntem la o televiziune, să știi, treceți pe la caserie înainte de a vorbi de destinația respectivă. Bun, luăm o scurtă pauză de publicitate, că tot am vorbit despre, sau tot vorbeam de caserie, ca să zicem așa, și ne întoarcem pentru că vreau să vorbim, poate ne dau niște ponturi, domnii aflați aici în platou și în legătură cu noi. Ce facem? Poate nu ne-am luat încă vacanțele. Să mai întâmplă. Oameni care au ezitat, că războiul, că prețurile, că cursele de avion, că nu știu ce. Cum mai găsim noi în momentul de față o vacanță ceva mai rezonabilă ca preț, chiar dacă suntem în momentul în care pentru multe agenții, dacă sun la ei, spun, domnule, ne pare rău, v-ați trezit târziu, trebuia să faceți încă din decembrie rezervările pentru vacanța de vară. Cam așa se poartă. Ne întoarcem rapid. Antonescu, dealul frumos. Trei oameni care se pricep foarte bine la turism sunt în platoul emisiunii sub semnul întrebării. Alin Burcea, proprietar agenției de turism, Traian Bădulescu, consultant în turism și Răzvan Pascu, consultant în marketing turistic. Domnilor, să presupunem că eu, Turcescu, n-am apucat să îmi iau o vacanță, să-mi rezerv o vacanță, să-mi duc familia în vacanță, da? Și vreau acum, pe ultima 100 de metri, zic, e sfârșit de lună iunie, vreau să plec și eu undeva, o săptămână, 10 zile, da? Mai am șanse să obțin o vacanță la un preț rezonabil, ca așa de făcut vacanțe cu bani mulți știe să facă oricine, da? E o variantă să mai găsești ceva? Nu, sau... n-am înțeles întrebarea. Deci, vreau să plătesc o variantă vacanță... de ieftineală ca să te duci să ai de unde să vii? Nu. Sau care? Adică trebuie vacanță... foarte bine definit. Eu știu o vorbă celebră care, mă rog, nu știu ce. Nu, dar trebuie să avem buget. Avem prea puține vacanțe ca să petrecem o vacanță proastă, da? Corect. Deci, o dar vacanță... care e bugetul acestei vacanțe? Nu, hai să-l definim. Uite să-l definim. O familie de două persoane, de trei persoane, să spunem, da? Sau familie cu doi copii mici. Hai, e mai așa. Cât să fie? O vacanță de 2000 de euro? E rezonabil? Da, e o vacanță 1500, rezonabil. 1500 la hotel Mera de 4 stele din Venus, 2000 de euro, două persoane cu all inclusiv. În România. Deci există. Și ori mai fi locuri? Nu știu, cu siguranță. Cu siguranță, da, bine, nu merge atât de bine cum ar fi. Și dacă ne luăm după Traian Bădulescu, la Bulgarie e mai ieftin. Nu, dar cu 2000 de euro la Bulgarie, cu mașina proprie, găsești fără probleme. Dar chiar mai ieftin. Deci un hotel de 4 stele poți să iei la 1200 de euro, un hotel bun. Dar de Turcia mă ating, domnul. Puțin, te atingi așa puțin. Deci te duci, te atingi puțin, dai cu manta, te atingi puțin. Nu, sunt hoteluri, evident, că la 2000 de euro... sigur, cu doi în copii... În Antalia, la 2000 de euro, în momentul de față, cu doi copii, la all inclusiv? Da. Nu cred așa ceva. Be, de ce? Unde? Baraua hotelului nu, de all. Acum, eu nu am spus unde. Deci sunt hoteluri de 5 stele, numai că aici trebuie să fii atent. Sunt stele turcești. Sunt 5 stele? Nu. Sunt 5 stele și 5 stele. Da. Atenție da, la 5 stele standard, că dacă zici 5 stele standard, asta îți deschide toate opțiunile posibile. Uh-huh. Dar cu 2000 de euro, evident că poți să mergi în momentul ăsta în Antalya, dar nu te gândești cumva la un 5 stele superior sau de lux, la un 5 stele standard. Sunt multe hoteluri acum în iunie unde poți să mergi cu două persoane la 5 stele, dar nu la toate, încă o dată, dar nu stai pe hol, cum zicea un prieten de-al meu, cu fereste la geam. Deci nu, e o cameră cu fereste la geam, nu. Sunt hoteluri fără probleme de 2000 de euro, numai că ei numai în Antalya au 400 de hoteluri, mai au și în Bodrum vreo 100 ceva și îți găsești la 2000 de euro fără nicio problemă, ei nu prea au decât de 5 stele. Se găsesc în Grecia, e la 2000 de euro, e un buget bun. Eu mă gândeam că zici de două persoane 1000 de euro, că atunci le spuneam să țină banii. Nu, da? Eu le spuneam, dacă ai 1000 de euro și vrei să pleci în vacanță o săptămână, ține banii, ia-ți televizor, ia-ți frigider, ia-ți mașină spălat. Stai acasă cu nevasta, faci o petrecere o săptămână întreagă și ești mai câștigat. Că n-ai unde să te duci 2000 de euro, nici pe ritualul românesc. Dar iartă-mă, mi se pare totuși... Cum? Să-ți iei o cameră undeva la cineva păi ții la o tine. Săptămână? Păi ții la tine, stai la tine acasă, îți chiresc. Încă mai există pe ritual, am văzut eu. Ai, da, permanență. Da, eu nu recomand. Da, oameni cu cheia care stau așa și... Păi da, dar ție se nea ghiță, așa? Face cu cheia, tu te duci după el și trebuie să te duci să vezi. Îți dă un apartament oarecare. Da, la 73. De exemplu, acum o să supere hotelierii pe mine, sunt apartamente în Mamaia, Năvodare, acolo. Vreau să vă spun că sunt multe. După estima mea, cred că Mamaia, Năvodare, sunt cel puțin 10.000 de apartamente și ăsta fiind un motiv
pentru care hotelierii vând mai puțin, pentru că acolo te duci economic. Deci am văzut diverse oferte, apartament cu două dormitoare și sufragerie, 150 de euro, 75 de euro pe familie. În sezon ajung și la 350. Ajung și la 350, adevărat. Eu spun acum în iunie. Da. Okay. Și la 300 de euro, 150 înmulțit cu 7 sunt 1000 de euro plus trebuie să ții masă, dar cazarea e condiții bune. Și acolo poți să ajungi la 2000 de euro, sigur, la un apartament frumos. Năvodarul nu arată încă bine. Domnul primar de acolo ia banii din turism și bagă în Năvodari, dar nu în zona turistică. Năvodari da. Încă zona turistică neasfaltată. Traian, tu cine recomanzi? Hai să scădem aici. Nu merg la 2000 de euro, merg la, uite, merge mai jos. 1000 de euro, să spunem. Da? Sunt familii care, plus, poate mai au și voucherele de turism. Da? Numai în România se poate merge. Păi da, în România. Da, sunt voucherele care expiră încă o dată până la 30 anii trecuți, până la 30 iunie. Și turiștii trebuie să înțeleagă că nu înseamnă că nu pot pleca după 30, să-și rezerve. Eu ăsta nu știu cum sunt să pot. Rezervarea trebuie să o fac. Dar poți să le dai voucherele dacă tu nu poți să le duci. Sunt nominale. Asta e o mare nenorocire, da? De ce să le faci, domnule, nominal? Pentru ca să nu se facă trafic. Păi și dacă se face trafic? Păi nu, dar apare unul. Poate eu nu mai pot Turcescu să mă duc. Apare unul și voucherul de 1500 cumpără de la lume așa? Cu 1000 da? Și ia 100 de vouchere. Scopul acestor vouchere este altul, nu să facă cineva sau altcineva trafic. Dar este un anumit scop. Omul să ducă în vacanță și să recupereze forța de muncă. Nu facem trafic, adică Partidul Social Democrat, nu? Bine, am înțeles, da, ne iertați. Da, vă rog. Și legat de recomandări, bine, și pe litoralul românesc poți să găsești și la 1000, dar la un 2 stele, 3 stele în sudul litoralului. Se găsesc. La cort. Cine nu vrea litoral, bine, au apărut și la noi glamping-uri, uh-huh. Deci combinații între glamour și camping, uh-huh. Și în Mamaia Nord, Năvodare. Glamping cu corturi deja amenajate, mari, cu aer condiționat, toate condițiile. La modă, în momentul de față, în România încep să apară parcurile de rulote. Deci e nebunie pe peste tot. Ce este bine că... N-avem noi locuri în care să tragi cu rulota unde nu stai. Nu suntem pregătiți pentru rulote. Dar se pare că e o modă. E o modă care a prins foarte bine și în România. Da. Pe de altă parte... Bine, acum la prețul benzinei, nu, iei rulota și o folosești doar cazare. Dacă se limitează în sfârșit la 12 lei, n-am scos. Da. Nu mai spune asta încă o dată că ți-a spus. E glumă, da, e glumă. Și plus, nu toți vor la mare. Poți să meargă și în stațiuni montane, turist rural... Sunt multe pensiuni sau hoteluri în Bran Moeciu, în Hotel Histria din Neptun. Nu s-a mai găsit nicio destinație din asta în Piatra Craiului, în afară de Bran Moeciu, știu ce, să ai ceva... Bine, că asta e cea mai cunoscută. E o zonă mare. Fundata s-a dezvoltat mult și au făcut și un sistem frumos de... rezervări, merg pe turism sustenabil, a fost una. Era o grămadă de pensiuni ridicate acolo care erau goale. Foarte multe s-au regăsit, românii s-au regăsit în 2020-2021, fiind uh-huh. obligați să meargă în România, au redescoperit România. Corect. Și mulți au găsit pensiuni la care acum pot să plece, dar să duc acolo. Am Răzvan Pascu. Prieteni care au pensiuni. Am... poate costă între 150 și 300 de lei de familie cu mic dejun, măcar, și dacă mulțim cu 7, ieșim oricum sub 1000 de euro, clar. Da. Răzvan Pascu, am 1000-1500 de euro, maximum 2000 de euro. Dăm varianta ta pentru un concediu de câteva zile, 7-6, să zicem la un moment dat, în România sau în străinătate. Care? Nu spune Brăila, am înțeles, vin la Brăila, bun, este regulă, face și tratament. Bun, dar dincolo de Brăila, hai să zicem, da. Eu nu știu să vând decât scump, domnul Turcescu. Am înțeles, așa sunteți toți cei din turism, ne-am convins de ani de zile, nu vindeți decât scump. Să vând și ieftin. Cel mai bine vindeți scump, am înțeles, dar cu deci, bani mulți toată lumea... Hai să spun, dacă mergi în nordul Domnule, Greciei... Domnule, cu bani mulți toată lumea știe să facă concert. În nordul Greciei astăzi, în celebra Paralia sau în Halkidiki, găsim camere între 80-100 de euro, o cameră bună de 300 de euro. Să faci tu concediile în Paralia Halkidiki, Alin Burcea, dacă am stat acolo de la un moment dat acum, niște ani. Da? Nu, chiar 30, da, dar erau niște camere ca la în Ferentari. Cu ferestre la geam. Sunt și acum. Înțelegi? În Paralia Halkidiki. Adică, în Halkidiki, nu. Paralia e Paralia Halkidiki, Halkidiki. Dar la 100 paralia, de euro, camera paralia. Care 100 de euro nu e puțin, cu 700 de euro poți să iei o cameră bună, în general, pe plajă. Da. Sigur, e cazare și mic dejun. Uite. Asta se mai adaugă transportul, că te costă benzina, s-a limitat la 7 lei, nu mai fac glume proaste. Te costă transportul până acolo și te costă dejunul și cina.
Deci eu voi face concediu anul acesta, o perioadă în concediu, voi face unde? În Sitonia, brațul Sitonia, Halkidiki, da? Așa? Deci dacă duce Halkidiki, înseamnă că n-ai nimic împotriva Halkidiki. Păi nu, n-am nimic, vorbim de Paralia, ce spuneai mai devreme, da? Toată lumea a început să facă vacanțele în Paralia. Mai recomand o insulă care nu este foarte cunoscută românilor și este extraordinar de frumoasă, este Kefalonia, are una dintre cele mai frumoase plaje din lume și credeți-mă, vă spune asta un om care totuși a văzut destul de multe plaje până la vârsta asta. Dar dincolo de asta, intervenția mea, aș vrea să amintesc că există totuși și un public care călătorește cu bugete ceva mai mari. Noi de fiecare dată în presă, când sunt invitat la diverse emisiuni, toată lumea mă întreabă ieftin și bun. Eu știu că toată lumea, multă lume își dorește ieftin și bun, dar foarte multă lume înțelege că bun nu poate fi ieftin. Și asta este ce trebuie să înțelegem din ce în ce mai mult în ziua de astăzi. Ne place, nu ne place, o să zice că ăsta e îngânfat, vrea prea multe și așa mai departe, nu știu, dar asta este realitate, eu nu vă vând povești. Și există oameni care vor să vadă și dincolo de Europa, oameni care poate au își permit, știți, un concediu la 5 stele plus, ce vorbea domnul Burcea mai devreme, adică să mergi la un hotel de foarte bună calitate, cum este Calista, Max Royal sau altele prin Turcia. Sau Lujo. Exact, sunt unele foarte scumpe și foarte, deci sunt oameni care au călătorit ani de zile în acele locuri și acum vor să mai vadă și altceva. Corect. Și atunci intervin inclusiv alt tip de oferte, sunt ofertele de tip circuit sau există vacanțele exotice prin toată lumea și eu pe mine mă bucur în perioada aceasta de pandemie, eu totuși am călătorit mult mai mult decât călătoream înainte. Au fost deschise nu foarte multe destinații, dar alea care au fost deschise au fost pline de români și vreau să vă amintesc doar că în luna februarie anul trecut, deci un an de zile, un an și două luni acum în urmă, nu uitați, în Maldive naționalitatea numărul 5 erau românii, în Maldive, atenție, vorbim despre destinația Zanzibar care a fost deschisă pe toată perioada pandemiei. A fost foarte tare, mi-a plăcut, da. N-am ieșit din resort, dar e adevărat că mi-a plăcut. Acolo am stat. Bun, deci, dar există astfel de destinații. Deci eu am călătorit Seychelles, Mauritius, Maldive, Zanzibar, Tanzania și așa mai departe. Acum în perioada următoare, Islanda, America de Sud, Statele Unite, deci foarte Filipine, o altă destinație care din nou s-a deschis și este, începe să fie căutată. Deci există public și pentru aceste destinații. Deci și tu spui, stai că mi-a sunat PNR de astăzi, Răzvan, vorbea de Filipine, mi-ai zis de Filipine. Filipine e safe? Se poate călători în Filipine? Filipine este safe în anumite zone. Adică e în siguranță? Da? În Boracay, în Palawan, în Manila, în anumite zone, dar este safe și mai ales dacă mergi cu o agenție de turism, cu un grup organizat și, în fine, nu mergi de nebun, așa că știți, multă lume mă întreabă, dar Mexic e safe? Și atunci ei se uită la Narcos pe Netflix și au senzația că știu ce e la Mexic. Dar eu vreau să vă zic așa, știți, puse lucrurile în context, nu sunt la fel. Mexic este o țară care are 3500 de kilometri de la est la vest. Are 140 de milioane de locuitori. Mexico City are 24 de milioane de locuitori, adică mai mult decât toată România și Moldova la un loc. E, mai puneți lucrurile astea în context și vedeți că dacă se mai întâmplă câte o împușcătură, două din când în când, se mai întâmplă și pe la noi prin Ferentar. Deci cumva cam pe acolo sunt. Deci nu e chiar atât de speriat. Și dacă mergi, repet, într-un grup organizat și nu stai cu Rolex-ul la mână sau Patek Philippe sau în fine, vă dau Breitling ca să fie trei branduri, să nu se spere ce ne-au. Am înțeles. Atunci cred că ești în siguranță oriunde. Dar sunt turiști care au început și în Kurdistanul irachian să meargă sau Pakistanul de nord. În Kurdistan, da. Robert, eu aș spune așa, știu că fiecare dintre oamenii gândesc diferit, suntem cu toții diferiți și lumea tocmai de aia e frumoasă pentru că oamenii sunt atât de diferiți. Bugetele noastre sunt diferite, visurile noastre în viață sunt diferite. Unii dintre noi vrem să investim mai mult în mașini, în case și alte chestii, alții în vacanțe. Eu îi targetez pe cei care vor să își dorească să investească în vacanțe și în general au visul de a călători și a zice că cel puțin pentru familiile cu copii, credeți-mă, pentru copil prea puțin contează că îl duci în Seychelles sau în Maldive, ori pe litoral românesc, atâta timp cât este cu mama și cu tata, el va fi fericit. Așa că, dragi români, orice ați avea buget pentru orice, important este să vă împliniți visul de a călători. Și prin agenție de turism. Dacă nu permiteți să călătoriți decât în Bulgaria sau pe litoralul românesc, faceți-o și faceți-o cu bucurie. Pentru că degeaba te duci dai pe o vacanță 10.000 de euro și te duci, nu știu, în Australia sau în Statele Unite și te ceri cu nevasta acolo 10 zile din 20 cât stai în vacanță. Deci cam asta ar fi concluzia pe care vreau să spui că trebuie să veniți la agenția de turism care îți face pe câți bani ai de atât ați dă.
Și acum nu vorbesc serios. Ali Murgea, trebuie să recunoști. E bun, e bun. Vorbește bine, da. Dar nu, ăsta nu e... Deja ne ducem cu el acum. Acum Răzvan ne arată calitățile lui, defectele le știu eu. Dar are dreptate în tot ceea ce spune, numai că a uitat să spună, domne, veniți la agenția de turism, noi putem să-i dăm omului și de 500, și de 1000, și de 7000. Nu e o problemă. Dar așa cum ai preotul tău, care are preot, care e mai bătrân ca mine, are preot. Care are avocat sau mai știu eu ce, trebuie să ai un agent de turism. Și ăla te învață ce vrei, cât vrei, ce buget ai. Începe să te cunoască, mă rog, cam ce-ți place, unde-ți place să mergi și așa mai departe. Online, neonline, nu trebuie să te vadă mereu la față. Deci, ești mulțumit, Alin Burcea, de felul în care curge acum, să zicem, relația dintre autorități și promotorii turismului românesc, oamenii care sunt în agenții, s-au schimbat lucruri, se întâmplă ceva? Anul trecut. Și tu, om care de-a lungul anilor tot militat pentru o mai mare implicare a statului, mai avem un minut, zi-mi. Anul trecut noi nu am avut ministru, din motive medicale. Acum 2 ani Virgil Popescu ne-a acuzat că, dacă țineți minte, nu facem nimic, nu producem nimic. În sfârșit avem și noi un ministru normal cu care ne vedem și mulțumesc. Și în primul rând cu primul ministru care e Alianța pentru Turism, se vede, cred că, din 2 în 2 săptămâni. Deci... dialogul cu autoritățile s-a îmbunătățit mult. Le mulțumesc în numele tuturor colegilor mei că ne-au sprijinit cu acel Horeca și ne rugăm lui Dumnezeu să facă ce au zis, să ne mai dea puțin bani acum și la Horeca 2, pentru că chiar dacă merge bine în anul 2022, și aici și Răzvan îți confirmă, 2020-2021, oricât ai fi fost tu plecat, dacă o floare nu se face primăvară, au fost ani proști și pierderile noastre au fost mari. Mulțumesc foarte mult tuturor pentru participarea în ediția de astăzi a emisiunii Sub semnul întrebării. Ne revedem mâine, prieteni, în același oră, 17:00 trecute fix. Toate bune!